Ne-am întors, suntem din nou la Agricultura, o șansă pentru România. Ne ocupăm de partea noastră care ne e dragă, mâncarea, pentru că la capătul agriculturii, pe acest lanț, stă consumatorul, puțin mai jos de noi, dar doar geografic poziționat, nu altfel, nu din punct de vedere al importanței, e producătorul Nicu Bumbu de la Ibănești Pădure, din județul Mureș, și e unul din cei care se ocupă cu producerea brânzeturilor sub denumirea, în special Telemeaua de Ibănești, dar și alte produse, evident, tot cu denumire de Ibănești. Domnule Nicu Bum, discutam în prima parte de nevoia de educație, de consum mai mult, pentru că, așa cum vă spuneam și sunteți de acord, fiecare leu dat de mine unui comerciant trebuie să se întoarcă, măcar în parte, în servicii de sănătate, de educație pentru copii, în drumuri mai bune, că tot s-au apucat să ne facă autostrăzi toată țara. Și nu numai în domeniul lactatelor, nu-i așa? Sugerați dumneavoastră și uite, dăm o temă de gândire celor care sunt în stare să o gândească. Un logo, dar nu cum era cu frunza odată, un logo pentru mâncarea românească. Aveți o idee în acest domeniu? Nu, da, eu dacă aș putea, mâine aș crea un logo național care logo-ul respectiv să fie poziționat pe fiecare produs care este fabricat în România cu materii prime românești. Că-s haine, că-i mâncare, că-i electrice, electrocasnice, unde găsești logo respectiv, te duci și îl cumperi, fiind să știți, nu reușim să ne auzim. Domnule Nicu Bum, o secundă, o să-i rog pe colegii mei să încerce să facă o legătură telefonică cu domnul Nicu Bum, pentru că nu reușim să ne înțelegem din punct de vedere al internetului. Rog regia tehnică să facă separarea căilor acum, să rămân numai eu în televizor și apoi să vorbim telefonic cu domnul Nicu Bum, pentru că iată, calitatea internetului nu e cea mai bună pe care ne-am putea o dori. Dar nu e nicio problemă, o să ne întoarcem la discuția cu domnia sa, în așa fel încât să putem să aflăm mai multe lucruri. Până colegii din regia tehnică refac legătura, o să discutăm, de fapt o să vă anunț câteva lucruri foarte importante pentru fermieri. Nu e așa că sunt o groază de fermieri care așteaptă, de exemplu, despăgubirile din primăvara pentru culturile din primăvara anului trecut. Există promisiuni din partea ministrului că odată cu întocmirea bugetului, care, iată, încă nu s-a întocmit, vor ști banii pentru fiecare minister și atunci și Ministerul Agriculturii se va gândi, după cum spune ministrul Oros, la despăgubiri pentru culturile calamitate în primăvara anului trecut. E adevărat, o să dureze foarte mult până se vor întocmi actele, până se vor primi banii. Înțeleg de la colegii mei din regia tehnică că ne-am întors la discuția cu domnul Nicu Bum. E adevărat, domnule Bum, ne auzim mai bine? Da, vă aud foarte bine acum. Ia să vedem. Cum încercăm să refacem această legătură, să discutăm cu Nicu Bum de Telemeaua de Ibănești, singurul produs cu denumire de origine protejată în România, după îndelungi dispute, inclusiv cu Grecia, o țară care a considerat că ar avea de pierdut odată cu înregistrarea acestei mărci. O investiție deschisă recent, o secție, o fabrică de prelucrare la Reghin, unde spunea domnia sa, speră să se ajungă la 190.000 de litri de lapte prelucrat pe schimb și e vorba doar de lapte din România. Acest lucru nu poate decât să ne bucure, pentru că există prea multe situații în care firmele multinaționale, nu e o vină a firmelor multinaționale, e un fapt dat de piață, încearcă să-și maximizeze profitul, să nu ajungă în situații dificile, mai ales cum s-a întâmplat în ultima vreme. Și știm că relativ recent o mare multinațională din industria lactatelor i-a anunțat pe fermierii din bazinul Dornelor că îi lasă în plata Domnului, că nu va mai colecta laptele de acolo. Și uite așa, încet, încet, oamenii aceia păreau să dispere până au apărut alți oameni de afaceri, nu dintr-o multinațională, ci români, care i-au anunțat că vor dori să cumpere produsele lor și să le prelucreze în continuare, produsele lor fiind vorba de lapte. Da, spunea domnul Nicu Bum, și la această idee marșăm și noi, cei de la AgroTV și nu numai,
O să vedeți în conferințele pe care le organizează AgroTV împreună cu Asociația pentru Sprijinirea și Dezvoltarea Agriculturii. Prima va fi în februarie, după 18 februarie sau poate chiar pe 18 februarie. Cum știm noi să milităm pentru agricultura românească fără să ne facem, eu știu, statuie și să ne urcăm pe ea, ci vom încerca să aducem și cu această ocazie, iată, lansăm și un concept pe care îl vom folosi la un moment dat în cursul acestor conferințe, o problemă, o soluție. Nu o să ne întâlnim să discutăm despre toate și despre nimic, nu o să ne întâlnim ca să discutăm despre cât de frumoși și de deștepți suntem noi și ce întrebări meșteșugite știm să punem mai marilor care conduc agricultura. Nu. Va fi un stil de conferințe nou, inclusiv industria lactatelor va fi prezentă la un moment dat și să încercăm să vedem dacă s-a refăcut legătura cu domnul Nicu Bum, că începea să mă doare gura de cât vorbesc. Domnule Nicu Bum, da, măcar da. Ne auzim acum mai bine? M-auzit? Ia să vedem, ne auzim, că îmi spun colegii din regia tehnică că ar trebui să ne auzim, că sunteți acolo. Dumneavoastră, da, nu știu dacă mă auziți, pentru că eu dau destule semnale deloc contradictorii, chiar directe, dar nu reușesc să stârnesc o reacție din partea dumneavoastră. Mă rog, o să-i rog pe colegi să mai facă o dată demersurile, să încerce să stea de vorbă cu invitatul în această seară, să confirme că există acea legătură telefonică și de o calitate bună, măcar prin telefon, și atunci o să stăm de vorbă. Bun, spuneam că firma... Ia să încercăm de această dată, mi se spune din regia tehnică. Domnule Bum, m-auziți, da? Da, vă aud, cum se numește. Domnule, îmi venea să plâng că v-am pierdut, credeți-mă, da, mă bucur că v-ați întors. Da, chiar am rămas la principiul ăsta de a crea un logo național. Cred vă că rog, m-ați vă mai rog. Auzit. Deci logo-ul exact. Ăsta trebuie să aibă un rol foarte important pentru afacerile române, afacerile cu materii prime românești și valorificarea la noi în țară. Deci logo-ul respectiv trebuie să apară pe tot ce este fabricat cu materii prime românești. Că e pâine, că e carne, că sunt lactate, că sunt haine, că sunt cizme de cauciuc, că sunt electrice, electrocasnice. Unde consumatorul când va intra într-un hipermarket, supermarket sau într-un magazin la colțul străzii să găsească logo respectiv pe produs și atunci el se va uita 100% în 10 locuri, dar când va vedea logo respectiv zice, opa, stai că trebuie să-l cumpăr, că e produs românesc, lucrat de frații mei din România și banii trebuie să rămână la noi pentru mine, pentru viitorul meu, pentru pensia mea și pentru viitorul copiilor și nepoților mei. Dar dați-mi voie o secundă să intervin eu. Am mai spus în emisiune, domnule Nicu Bum, nu cu dumneavoastră, în drumurile mele, inclusiv în cele prin Franța, să spunem, na, ca română te duci să cumperi de la supermarket, nu stai numai la restaurant. Pe majoritatea produselor cumpărate scria produit en France, produs în Franța, că era pâine, că era brânză, că era șuncă, cârnați, pe toate scria produs în Franța, cu mândrie din produse ale muncii fermierilor francezi. Așa trebuie să fii și la noi. Așa trebuie să fie și la noi, căci deci asta trebuie să plece de la copii din grădiniță. Deci cum era pe vremea când eram eu copil și când deschideam cărțile era poza lui Ceaușescu. Din grădiniță când deschide prima carte a lui în viața lui sau caiet, când l-a deschis pe coperta lui să apară logo-ul respectiv. De mic se intre în sânge logo-ul respectiv și el știe când va crește va merge și va cumpăra logo-ul respectiv. Logo-ul respectiv înseamnă produs fabricat în România. N-am spus că vom scrie mari în România, s-au produs fabricate în România, sunt deranjăm spațiu intracomunitar, că suntem în țară intracomunitară. Dar putem crea un loc cu steagul României și noi știm atunci, prin certificare, că nu să furăm, să zicem că aducem materii prime mai ieftine și băgăm în spate, nu. Certificat de o firmă de certificare sau de Ministerul Agriculturii sau de ANPC, Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor, care să verifice și să certifice autenticitatea corectă a produsului respectiv. Că este fabricat cu materii prime românești, că e fabricat cu moaie românesc, cu cânepă românească, că e fabricat cu cauciuc românesc, cizma respectivă. Deci toate corect. Să aibă trasabilitate. Bun, domnule Nicu Bum, haideți de la această idee cu logo pentru produse românești să ne întoarcem la ceea ce faceți dumneavoastră acolo.
Bravo că v-ați mișcat bine, că a mers chinuit, dar a mers. Ce va fi în viitor? Mi-ați spus, sigur, doriți să extindeți capacitățile de producție, o să ieșiți cu produse acidofile în piață, dar cum vedeți viitorul? Deci viitorul, în momentul de față, nu-l prea văd strălucit. Mi se pare că consumatorul a început deja să rămână fără bani. Consumatorul tinde spre, cum am vorbit cu noastră mai înainte, acum câteva minute, care v-am zis că consumatorul tinde spre oferte. Chiar m-am dus în diferite supermarketuri și hipermarketuri care nu mă cunoștea nimeni. M-am dus așa în perioade de fus orar diferit. M-am dus dimineața între 8 și 11, m-am plimbat să văd cine cumpără. Erau niște amărâți de pensionari care căutau oferte. M-am dus între ora 2-4, prea multă lume nu era, dar am observat că seara, între ora 18 și ora 21, vin multinaționaliștii cu bani, care ei cumpără, am observat că au trecut pe produse românești, caută salam românesc, brânzeturi românești, se uită foarte mult, am observat la legume, fructe românești, asta e un lucru bun. Asta e un lucru bun, dar lucrul ăsta bun trebuie să țină. În cazul în care, Doamne ferește, se întâmplă cu pandemia asta, să dispară multe locuri de muncă, vă dați seama, totul se va regăsi în trasabilitatea inversă, de la furculiță la furcă. Deci ce corect. Mănânci, ce va primi în schimb fermierul sau producătorul respectiv. Asta e o problemă mare cu care eu bun. Stau încă în dilemă și mă gândesc ce o să fie pe viitor. Deci acum cu pandemia asta, cu nebuneala asta, nu mai poți să-ți faci planuri peste 2-3 ani. Îți faci planuri peste următoarea lună ca să ai bani să plătești laptele care l-ai cumpărat de la producător și fermierul român. Vă dați seama, să iei 75.000 cu fabrica de lapte din, în momentul de față, în jur la 100.000 de litri de lapte. Tu trebuie la 30 de zile să-l plătești, dar 80% din el plătim la 15 zile la fermier. Aici, încă o dată o spun, patriotismul dictează-l totul. Bun, aveți dreptate și mă bucur că plătiți inclusiv la 15 zile. Nu-i țineți oameni mult. Spuneți-mi, domnule Nicu Pum, știți că pe deasupra noastră a tuturor zboară sateliții aia care fac fotografii cu firme, inclusiv cu a dumneavoastră. Văd în curte și de-aia vă întreb, aveți și animale sau doar cumpărați laptele? Doar cumpărăm laptele, nu avem animale. Tot laptele este cumpărat. Cel mai bine într-un business să te ocupi de acel business. Nu te ocupi de două, trei business-uri. Că nu le faci bine. Bun. Așa mai bine fă un business și fă-l bine. Bun. Ceea ce faceți dumneavoastră acolo se poate încadra cu larghețe, dacă vrei, dar mă rog, nu e chiar așa, în gama produselor naturale, ecologice. În general, țărarul român care aduce lapte la dumneavoastră nu trișează. N-are cum. Eu vreau să vă spun un singur lucru, că România, toată România din 90 până acum s-a îmbogățit. România din 90 până acum, eu zic 80% este ecologică. Noi stăm pe o bombă care nu știm să-i dăm foc să explodeze, să vindem ecologic. Noi, cum a spus mai înainte, noi suntem ca un șofer care face parcări laterale la milimetru, dar nu avem permisul de conducere. Permisul de conducere fiind certificarea ecologică. Bun. Bun, dar de exemplu, dumneavoastră vă gândiți la un moment dat să faceți tranziția, această conversie spre eco? Da, nu am făcut-o. Deci în 2009 ne-am certificat cu primul cașcaval cu AE1, a fost al nostru ecologic. Dar din cauza în momentul respectiv, supermarketurile nu plăteau niciun preț în plus la cel convențional sau la cel ecologic. Și noi laptele, materia primă, o cumpăram cu 30% mai scumpă. Am ținut 2 ani de zile și după 2 ani de zile am renunțat, fiindcă financiar se ducea în jos totul. Vă dați seama, să cumperi cu 30% și să vinzi la fel același preț cu cel convențional. Bun. Ia spuneți-mi, domnule Nicu Bum, mi-a spus, colectați de la mulți oameni, 1800 de producători de lapte din zona dumneavoastră. Cine oferă garanții privind starea de sănătate a animalelor, privind calitatea laptelui? Cine oferă garanțiile? Producătorii sau dumneavoastră? Starea de sănătate a animalelor
este medicul veterinar concesionar din comună sau din zona respectivă, care el ne autentifică de două ori pe an, primăvara și toamna, tuberculinările, bruceloza, tot ce se face, dacă apare sau nu apar probleme la animalele din gospodările respective. Sau în momentul în care apar mamite, mastite, este anunțat șeful de centru de colectare, unde îi se spune de la Badea Ion, nu-i luați 15 zile, nu-i luați laptele. Și știe colectorul că la Badea Ion 15 zile nu ia laptele. Primește o notificare la medicul veterinar sau tehnicianul veterinar care a efectuat un tratament în gospodăria respectivă la un animal. Perfect. Bun, după e bine că avem această garanție. După calitatea microbiologică, din punct de vedere al încărcăturii bacteriene, numărului total de germeni și al celulei somatice, noi ne ocupăm. Noi recoltăm prin sondaj, de două ori pe lună, analize microbiologice în care sunt efectuate în laboratorul nostru autorizat sanitar veterinar și în laboratorul Direcției Sanitar Veterinare probe microbiologice al numărului total de germeni, al celulele somatice. Și zilnic, în fiecare zi, la ridicarea laptelui de la centru de colectare, șoferul, în prezentul șefului de centru de colectare, efectuează testul rapid de inhibitori și al acidității și a prosețimei laptelui. Dacă corespunde din cele două puncte de vedere, laptele este absorbit în cisternă. Ne bucurăm de acest lucru, că există aceste garanții. Știți de ce v-am întrebat? Vă amintiți de scandalul relativ recent cu aflatoxina? Da, când da, se încerca da. Să mi se pună în spate tot felul de lucruri neadevărate? Acum, domnule, dumneavoastră știți ce e cu aflatoxina. Eu când eram copil știu că vaca mai mânca și coceni mucegăiți și n-a murit nimeni, da? Mă rog, astea la dumneavoastră înțeleg că europene, deci laptele este verificat și din punct de vedere a aflatoxinei, prin teste rapide, dar n-am avut niciodată probleme cu chestia asta. Fiindcă țăranul are grijă de fânul lui și-l uscă bine, niciodată nu și-l bagă ud ca să aibă mucegai, ca să produc această bacterie aflatoxină. Bun. Domnule Nicu Bumb, unde vă vedeți? Bă, uite, încet, încet, mai sunt 6 minute în emisiune. Unde vă vedeți în viitoarea politică agricolă comună? Știu, important e să luați marfă, materie primă din țară, să vindem românilor cât mai mult, dar jucați pe nivel european. Da, da, de aceea aveți și certificarea. Da, îmi doresc foarte mult ca să pot produce cât mai mult și să fiu unul dintre cei mai importanti pioni pe piața ai cașcavalului din România și să încerc să fac piața intracomunitară și extracomunitară. Deci să vând în piața intracomunitară în țările europene și export. Asta mă interesează pe viitor. Și intenționați să rămâneți doar în domeniul laptelui de vacă? Nu. Deci unitatea de la Ibănești, acum câteva luni am autorizat-o și din punct de vedere a producerii unor brânzeturi din lapte de capră și lapte de oaie, care sunt sezoniere, cum știți dumneavoastră. 5 luni jumate la capră, 3 luni jumate, 4 la oaie. Domnule Nicu Bumb, relația dumneavoastră cu cumpărătorii vă definiți dumneavoastră prin calitatea produselor. Relația cu intermediarii și cu mari vânzători, cum merge? Deci odată ce respecti contractele, odată ce ei, dacă vin și tu vei respecta și îți vor cere cantitate și calitate și vei respecta și cantitatea și calitatea, nu ai nicio problemă pe piață. În cazul în care, din auzite, unii care nu respectă, normal că primesc penalizări sau alte, sau până la urmă ori sunt scoși de pe raftul respectiv. Dar noi am respectat tot timpul, încă o dată o spun cu mâna pe inimă, calitate și cantitate, nu cantitate și calitate. Bun, domnule Nicu Bumb, cu producătorii de lapte am înțeles cum vă împăcați, cum îi plătiți chiar la 15 zile. Da, cât de aproape vă sunt proprii angajați? Foarte aproape. Ne respectăm unul pe alții, fiindcă ei nu pot fără noi și noi nu putem fără ei. Sunt în jur de 180 de angajați locali din Ibănești care muncesc în unitatea noastră de procesare. Și chiar prin intermediul acestei emisiuni trebuie să încep să mulțumesc fermierilor, producătorilor de lapte,
cât și angajaților care muncesc în unitatea noastră, trebuie să le mulțumesc că muncesc și pun suflet mult în produsul care iese pe poarta fabricii de lei Bănești și chiar trebuie să mulțumesc din nou consumatorului că ne respectă produsele, că ni le cumpără și să nu uite că în spatele lor stau peste 1800 de producători care din asta își iau salariul lună de lună și își întrețin copiii la școală și la facultăți, care se pregătesc și ei să devină ingineri, să devină doctori sau fermieri, care prin cumpărarea de produse au un potențial de a deveni ceea ce își doresc copiilor. Perfect, ne bucurăm de faptul că vă apreciat angajații. V-am întrebat acest lucru pentru că, în general, nu știu cum e la dumneavoastră, în România, în agricultură, nu prea e forță de muncă. Toți fermierii se plâng că nu găsim să angajăm și dumneavoastră spuneți că aveți 180 de acolo, din Ibănești. Da, din Ibănești, Hodac și Gurghiu, din zona noastră de acolo. Din zona. Deci, da, dar cum îi țineți aproape la totuși? Țară să, dar la țară să găsești locul de muncă și să primești un salariu cât de cât bun, e destul de importantă chestia asta, decât să mergi 30 de kilometri până la ora, să faci naveta, alte cheltuieli, când aici ai venit, lucri cu oamenii tăi din stat, lucri în multinaționale și cu, sau cu oameni care nu-i cunoști. E o familie. Vreau să vă spun, unitatea noastră de procesare este o familie. La fel ca cu fermierii, la fel ca și consumatorul, văd tot o familie, care ne respectăm unul pe alții. Domnule Nicu Bum, mai sunt 2 minute până la final de emisiune. Hai să vi le las dumneavoastră, că eu am vorbit suficient. Ce vă doriți, ce faceți în continuare, unde vreți să ajungeți? 2 minute. Ce ne dorim? Să certificăm un produs acidofil la nivel european, cu indicație geografică protejată la reghi, să creștem, să fim unii din cei mai importanti pioni ai pieței lactatelor, să fim locul 1 în producția de cașcaval la noi în țară și nici o zi din cele 7 fără produsele lactate de Ibănești pe care le gust și nu te mai oprești. Poftă bună! Acum știți cum e, mai sunt și alte produse alimentare și sunt bune, dar să consumăm românește. Cam asta e ideea, nu? Să dea Dumnezeu. Asta și-mi doresc. Spuneți-mi, veți mai angaja oameni că trebuia să vă întreb lucrul ăsta pentru secția din Reghin. Da, normal, normal. O parte din Ibănești, din muncitor, să plece la Reghin și în funcție de necesitățile care acum o lună, două, să vedem cum ne mișcăm, normal că o să fac angajări și la Reghin. Și am făcut și acum angajări la Reghin, am făcut. Deci am angajat peste 20 de oameni noi la Reghin. Și vom angaja în continuare să vedem cum decurg treburile. Bun, o ultimă întrebare la care sigur o să răspundeți destul de scurt. Domnule Nicu Bum, suntem într-o perioadă de schimbări. A fost și pandemia, vine noua politică agricolă europeană. Vă vedeți în piață peste 10 ani? Da, de 10 ori mai puternic acum. Cu sprijinul producătorului și a fermierilor și a consumatorului român. Așa să fie, de 10 ori să fiți mai puternic. Mulțumesc că a fost invitat în emisiunea Agricultura o șansă pentru România, domnul Nicu Bum. Inginerul Nicu Aurel Bumb, domnul Telemea de Ibănești, unul din cei care s-au luptat pentru ca această denumire să denumire denumire de origine protejată și să fie un aliment pe care îl știm cu toții. Să cumpărăm românești, o să mai discutăm cu domnul Bumb după ce lansează linia de ceea ce a spus domnia sa, produse acidofile. Eu mă gândeam la sana, chefir, iaurt, lapte bătut, că astea or fi. Ne vedem și mâine seară la emisiunea Tot Agricultura o șansă pentru România. Mulțumesc, domnule Nicu Bum, vă mulțumesc și dumneavoastră, o seară bună tuturor. La revedere.